Aici la marginea pădurii. Poate facem și o lecție de psihonutriție. Hai mai aproape. Băi, le-ați văzut pe fătucile alea cum cât se complică cu mâncăruri, cu frunze, cu dalea, cu miros? Băi, fii atent. Se ia una bucată tigaie, se pune pe aragaz, se verifică dacă între timp nu apare ursul. Apoi se ia o bucată de carne, așa, se aruncă pe tigaie, se pune stare, ai nevoie de o furculiță, se întoarce pe partea cealaltă și acum când ești aproape gata, se scoate și recipientul secret. Și gata, mă. Când e simplu, când e natural, n-ai nevoie să ții regim, n-ai nevoie să te duci în sală de sport. Trebuie doar să alegi natura. Condițiile astea sunt mai dure, dar așa îți permiți să faci orice, să mănânci orice. Toată atmosfera, frigul, toată adaptarea asta a organismului către natură este un consum destul de mare și îți permite să fii relaxat. Da? Trebuie doar să dezvoltați un hobby. Mi-ați cerut, vă mai arăt din ce fac eu și dacă, cine știe, se mai deschide cineva către natură și natural, ne-am făcut treabă.